Prea multe lucruri se întâmplă în ultima perioadă pe internet și nu numai. Asta m-a determinat să fac clipul ăsta în care să trecem în revistă pe cele care mi-au atras atenția în mod special. Așa încât astăzi vom afla niște informații noi de la o victimă despre scandalul în care este implicat MrBeast, vom vorbi despre noua generație de influenceri de pe TikTok, despre prestația României la Jocurile Olimpice și o să vă spun în final și care este noul meu YouTuber preferat, așa că stați aproape. Și între timp poate dați un follow pe Insta, bulănosul01. În ultima vreme, MrBeast este atacat din mai multe părți și din mai multe motive. În primul rând, se pare că MrBeast produce o emisiune pentru Amazon numită Beast Games. Foarte mișto până aici, însă oamenii pe care acesta i-a pus la treabă acolo se plâng de condițiile de muncă foarte dificile, cât și de lipsa hranei și a apei. Au fost licuite mai multe clipuri de la fața locului care reflectă condițiile mizere în care acești oameni trebuie să muncească. Să-mi bag p***a dacă mai fac ceva. Du-te mătii cu munca, mătii, cu lopata, mătii cu tot. Nu mai fac nimic. Nu-mi dați un pahar de apă. Pe bune, coaie, nu-i dai un pahar cu apă? Da, trimite-mă acasă, du-te mătii cu munca ta. O altă problemă pentru MrBeast îl vizează pe unul dintre prietenii sau colaboratorii lui, Chris Tyson, care acum e un fel de Daria Jane, din câte am înțeles. Urât, frate, spurcat rău, ultima speță, ai înțeles? Urât rău tare de tot. Scârboși, lăchioși, spurcați, bătuți, futuți. Omul ar fi acuzat de grooming, comportament inadecvat cu minorii, treburi pe care le-a făcut în trecut, el fiind totuși major la momentul respectiv. Ultima speță, ai înțeles? Urât rău tare de tot. Problemele pentru MrBeast au început chiar în România, pentru că, după cum bine știți, acesta a fost văzut prin Cluj vara asta. YouTuberul ar fi fost aici pentru a filma un clip la Salina Turda. Nu cred totuși că a mai apucat să filmeze clipul respectiv, pentru că a început să primească niște telefoane foarte dubioase în miez de noapte. Ei, rap în indian. M-a sunat fratele meu de la Cluj și o zis că ești tare în gură, că ești moldovean, că ești șmecher, că ești băga mea-și în gura ta. Ei, descălțatule. TikTok rămâne platforma care continuă să mă surprindă în fiecare zi. De ce? Pentru că încep să văd din ce în ce mai mulți creatori care produc un conținut autentic, ceva ieșit din comun poate. Mi-a apărut zilele astea în feed un clip la care m-am uitat de cel puțin 10 ori și tot n-am reușit să-mi dau seama ce naiba se întâmplă acolo. ăștia de la Zepinumii, cum se cheamă? Ăștia de la consulat nu se sezează, frate, că eu pe Germania am probleme. Eu sunt lui Beche. Și de asta îmi place mie TikTok. Spre deosebire de celelalte rețele sociale, aici parcă ți antrenezi mintea. Personal, nici când am văzut Mulholland Drive n-am rămas cu atâtea întrebări. Ăștia de la consulat nu se sezează, frate, că eu pe Germania am probleme. Un alt influencer care a prins foarte bine în vara asta pe TikTok este Luci Madrid, un om simplu la locul lui care încearcă zilnic, pe live-uri, să rezolve anumite probleme cu care se confruntă tinerii care îl urmăresc. Adică omul, în toată marea asta de interlopi, NPC-uri și așa mai departe, mi se pare bine intenționat. 14 ani. 14. Ce probleme ai? M-a înjurat un băiat de mamă. Ce o să te măta, oi? Totuși, treaba asta nu merge de fiecare dată conform planului. Că o să vină seara la noi acasă și o să Adică că vine seara la tine acasă și o pe mata, nu? Da. Lasă că o pe mata. Lasă că o pe mata și pe masa. Dă răb de telefon, mata. 0769 0769, aha? 605 605, aha? de să mă lingi. Sau mă, ce-și la asta cu tropa. Tu Dumnezeu! După prestația grozavă a echipei naționale la Euro, românii mai au astăzi un motiv de bucurie când vine vorba de sport. În perioada asta au avut loc Jocurile Olimpice de la Paris și ce să vezi, avem mai mulți sportivi medaliați acolo, printre care și David Popovici, care în copilărie cred că era mare fan sirenele Băiandra Gogan.
David reușește acolo să obțină o medalie de bronz la proba de 100 de metri, dar și medalia de aur la proba de 200 de metri, aici surclasând Statele Unite și Anglia. Ulterior, David a dat un interviu în care nu a ezitat să vorbească și despre condițiile nefavorabile din țară în care acesta este nevoit să se antreneze. În condițiile în care i-am întrecut pe britanici, pe americani, la 200 de exemplu pe australieni, pe toate aceste nații care au condiții infinit mai bune decât ale noastre, au bazine să-și pună și în cap, au toată infrastructura de care au nevoie. Însă, cu condițiile pe care le avem, trebuie să facem ce putem. De asta sunt așa bronzat cu urmele de ochelari, pentru că not acolo în aer liber. Primul te iubesc, primul tău sărut, nu știam ce seamnă, dar doream atât de mult să laud, să simt buzele tale nu mint, ești ca o floare, un crin ce stă sub soare, lasă-mă. În condițiile alea ne antrenăm noi. Campioni suntem și la canotaj, acolo unde echipajul nostru de dublu vâsle masculin a obținut o medalie de aur. Aur pentru România la canotaj, echipajul de dublu vâsle masculin. România a câștigat așadar 2 medalii și suntem abia la jumătatea zilei. S-a întâmplat în probele de canotaj, dublu vâsle. Îl ții spre mine așa. Dar ții bine, poate de la balans să nu se ducă în Dunăre. Prima baie pe anul ăsta. Ce bine, doamne! Iuhu! Și asta nu e tot, pentru că am reușit să mai obținem o medalie de aur la un alt sport, despre care totuși presa și televiziunile au ales să nu prea vorbească. Încă chiar nu am avut chef să lovesc cum trebuie, pentru că dacă dau prea tare, dimineața mă doar aici. Ai exercițiu? Da. Unde te antrenezi când ai? La pădure. Cum ai? Cine dai la pădure? Să nu dau, bat toată ziua la baros. Și că tot vorbim de sport, pe surse sigure vă spun că după prezentarea lui Mbappé și a puștiului brazilian Endrick, cu ce echipă ții? Oare să țin cu Steaua? Nu știu, tu știi. Sau cu Portugalia mai bine țin? Da, mai bine. Cel mai bine. Real Madrid mai are un singur transfer de oficializat în această vară, însă momentan sunt niște probleme legale la mijloc. Până acum 5 luni, Albert Lupașcu, de 21 de ani, visa să ajungă fotbalist cu renume. De mic am avut un vis să joc pentru echipa mea favorită, Real, și mereu am muncit pentru asta. Acum însă, tânărul își dorește doar să scape din arest la domiciliu. Bă, mare păcat, pentru că mi se pare că le are așa un pic. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga. Pentru pasionații de horror sau paranormal, să știți că am dat peste niște clipuri foarte înfricoșătoare de la youtuberul meu preferat și anume Best Norris. Da, ați auzit bine, nu vreau să mă mai ascund, nu vreau să mai țin secretul ăsta în mine, sunt dependent de clipurile lui Best Norris. Iar ultimul clip la care m-am uitat și am stat cu sufletul la gură se numește Am descoperit blestemul în școala bântuită. Și după cum spune și titlul, Norris și-a riscat viața și a fost într-o școală bântuită să descopere un blestem. Treaba e că lucrurile s-au precipitat acolo și s-au întâmplat tot felul de chestii paranormale. Și m-am săturat să tot dăm de oameni de genul care locuiesc în clădiri abandonate, pentru că sunt foarte, foarte ciudați. Știu că mulți dintre voi nu credeți că am dat de boschetare efectiv în clipurile noastre. What the fuck, băi? Asta aici, pe bune. Deci, efectiv, 100% aici dorme cineva. Dar oare cine ar putea dormi acolo? Aici vedem la fel niște încălțări. Am văzut foarte multe încălțări și destul de noi. Dar persoana asta... Peretele ăsta arată ca la închisoare, ești nebun? Deci de acolo se aud toate sunetele acelea, acele picături, dar în același timp afară nu plouă, nu înțeleg. De ce în clădire picură dacă afară nu plouă deloc? N-a mai plouat de câteva zile bune. Deci noi să încercăm să filmăm cât de rapid putem în această locație, pentru că asta observați și voi că din moment în moment se poate întoarce cineva care locuiește aici regulat. Nu cred că face așa ceva. Nu cred că face așa ceva. Bro, nu pune mâna pe aia, pe bune, că
Mie că o să Ce se... are, mă, că nu se întâmplă nimic. Mă, hai să ne dăm în spate cu mine. Hai, pune o dată dacă tot îți dorești. Ce s-a auzit? Mamă, iar fugi! Mamă, iar fugi! Nu mai venim pe aici, nu mai venim pe aici. Fugiți! Sar pe aici! Ce s-a auzit? Nu știu! Nu, simt că ne fuge cineva. Veniți aici! Stai, ce? Simt că ne fuge cineva. Veniți aici! Bă, am auzit eu rău sau? Simt că ne fuge cineva. Veniți aici! Noi suntem doctori ginecologi. Înțelegeți voi. Janez la pales. Noi suntem cu instrumentul. Băi, și foarte ciudat e că evenimentele paranormale n-au încetat nici după ce au plecat de acolo. Pentru că la câteva zile după... Au trecut deja 3 zile de când am fost în clădirea respectivă și astăzi am primit un mesaj de la Brandon în care îmi spunea că vrea să avem o discuție. Să răspuns să dea un mesaj vocal sau măcar cu... Cum vrei tu. Nu mai vorbește-mi ca să știu că așa mie nu-mi place tensiunea și nu-mi place alarmele. Îmi spui ce vrei pe el, mi-ai spus 1200. Trebuie să-l pun și eu la probă să vedem dacă trage, să vedem și eu ce SR este, că nu prea știu bine cu numerele. Și vedem cum cadem la preț. Și așa, dacă vrea coaiele tale și bățul meu, ți-l plătesc. Ok, hai că deja mă ia capul de la atâta paranormal, lăsăm atât pe azi, să-mi spuneți în comentarii dacă vă place formatul ăsta de clipuri și poate mai facem. Între timp, mă găsiți pe Insta, bulănosul01. V-am lăsat, ceau!